Încă o dată, bună seara și bine ați venit la acest curs despre curățenia interioară pentru sănătate și energie, deparazitarea corpului nostru. O temă pe care, sincer, nu am vrut să o fac pentru că nu este o temă așa ușoară. Mă bucur că sunt și persoane noi alături de noi. Eu sunt Dorina Baciu, sunt psiholog clinician, terapeut în medicină energetică, nutriționist și merg și pe partea de nutriție celulară. Iar în această seară o să o am alături de mine pe colega mea Delia Vlad, care este și ea terapeută în medicină energetică, dar este și asistent medical, este cadru medical cu o vechime de peste 25 de ani pe partea aceasta de UPU, nu în altă parte, atât pe parte de adulți cât și pe pediatrie. Și o să vă împărtășim din experiența pe care am avut-o de-a lungul anilor despre această temă despre care ne vom vorbi în această seară. De mai bine de 7 ani de zile, eu mă ocup de partea de sănătate și cum să mă caut soluții de îmbunătățire a stării de sănătate a oamenilor. Iar de peste 7 ani de zile am descoperit și eu partea aceasta de deparazitare. Să știți că n-am știut nimic la momentul respectiv, până acum 6 ani de zile și jumătate, aproape 7, nu știam ce înseamnă. Și marea majoritate a persoanelor cu care am discutat în ultimele zile îmi spuneau, da, am văzut această temă pe internet, am vrut să aflu mai multe pentru că nu știu și chiar mă interesează tema. Sau da, știu, am mai făcut, am mai auzit, dar e important să aflați informații care să vă ajute și îmi doresc să vin să vă clarific cât mai mult, atât eu cât și Delia, să vă clarificăm, să înțelegeți ce înseamnă această deparazitare și de ce se insistă atât de mult în ultima perioadă pe acest aspect. La momentul respectiv, când am luat contact și am aflat că trebuie să fac o deparazitare, am făcut o analiză prin medicină energetică și ghițiți ce? Am descoperit ceva ce nici măcar nu bănuiam de unde aveam eu acele probleme de sănătate, probleme cu somnul, lipsă de energie, de vitalitate, de absolut tot. De unde porneau în primul rând de la acești paraziți. Corpul meu găzduia paraziții. Nici nu-mi trecuse prin minte așa ceva. Nu știam unde să merg, ce să fac mai departe. Am primit o listă cu tot ce însemna, tot ce aveam. Și am zis, ok, eu mai departe ce fac? Am început să o citesc, însă doamna doctor a fost foarte drăguță care mi-a explicat și prietenul care m-a invitat la această ședință și mi-a explicat ce trebuie să făcut și de ce. După ce am început pașii respectiv, să știți că totul s-a schimbat în viața mea și sper ca și informația pe care noi astăzi o să vă oferim să vă schimbe radical viața, pentru că, sincer, nici nu știți ce înseamnă uh, cu adevărat deparazitarea, o parte dintre voi, așa cum nici eu nu am știut la momentul respectiv, dar ce impact poate avea asupra sănătății voastre. Cu siguranță v-ați făcut analize medicale, v-ați făcut să vedeți cum stați, ce se întâmplă, dar să știți că nimic nu, tot în același loc ați ajuns. Nu știți ce puteți face, ce puteți schimba. De aceea vreau să vă felicit și mă bucur că suntem împreună în această seară și sper să aveți în următoarea oră și jumătate să vă clarificați toate nelămurilele pe care le aveți. Încă un aspect, vreau să discutăm, vreau să comunicăm, da? Să avem o comunicare pe parcursul acestui curs și puteți să-mi scrieți în chat toate întrebările, nelămuririle, curiozitățile, ce anume va determinat să participați la acest seminar, iar la sfârșit o să avem sesiunea de întrebări și răspunsuri, în care am să vă răspund la fiecare întrebare în parte, așa că faceți-vă curaj și puneți. Nu există întrebare bună sau întrebare mai puțin bună. Există întrebare la care puteți afla un răspuns și vă puteți lumina. Acum o să rog eu pe Delia uh,
pe Delia, o să rog pe Delia să se prezinte. Bună seara! Sunt Delia Vlad, asistent medical cu o experiență de peste 25 de ani. Într-adevăr, ceea ce spunea Dorina, în UPU, adulți, copii. De 2 ani sunt într-un centru de sănătate mentală, dar experiența mea este mai majoritatea pe UPU. De un an de zile aproximativ fac parte din această minunată echipă și tot așa, datorită unor afecțiuni ale mele pe care nu le găseam răspunsul în analizele medicale, investigații, peste investigații, CT, dar în urma unei analize făcute de doamna Dorina mi-am găsit răspunsul simptomelor mele, de fapt, pentru că eu aveam un tablou clinic pe care știam că am ceva, dar nu găseam de unde este acea problemă, de unde vine acea problemă. Și în urma analizei mi-am descoperit problema mea. Ceea ce am avut în acel moment era un sindrom vertiginos, amețeli, tulburări de echilibru. Mi-am făcut mai multe investigații și nu aveam exact. În urma analizei mi-am găsit acel parazit care îmi afecta creierul. De fapt, acești paraziți, ajungând la un număr mai mare, la o populație mai mare în intestinul nostru, migrează celula organismului și ajunge la creier. Și așa este. Am studiat, mi-am dat așa 2-3 zile ca să mă conving că într-adevăr există, că până în acea zi în care doamna Dorina mi-a spus că da, într-adevăr, Delia, ai un parazit la creier, îți afectează creierul. Nu se poate. Și studiind mai mult, într-adevăr, există în literatura de specialitate, care nu este pusă la îndemâna tuturor, că paraziții pot afecta organele noastre. Și nu numai creierul, că toate organele. De fapt, organele care sunt cele mai instabile, care sunt supuse unor emoții, că noi suntem un tot unitar, o emoție și de fapt problemele noastre de acolo pornesc. Dacă nu avem un microbiom intestinal bun, dacă nu ne controlăm emoțiile, acești musafiri nepoftiți ai noștri își fac treaba și ajungem să avem afecțiuni pe de-a dreptul. Și acum vin eu cu încă o întrebare. Din experiența pe care ai avut-o pe pediatrie, câți copii nu vedeam cu intoxicații, cu probleme, cu iritații pe piele și marea majoritate erau de la paraziți, nu de la intoxicații alimentare? Păi da, veneam cu copilașii cu alergii, cu dureri abdominale noaptea, spontan, brusc, periombilical, fără explicație. Păi nu avea copilul nimic, copilul dormea. De fapt, copilul era plin, infestat de oxiuri, cu tulburări de somn, cu durerile abdominale brusc instalate și cu o intensitate maximă, veneau cu ei plângând fără ca să nu știm ce să mai facem cu el. Și acei oxiuri, de fapt, erau plini, pentru că dacă ne uitam la anus, ei acolo își fac, efectiv, mămicile. Dacă avem mămici în acest seminar și vă confruntați cu o durere brusc instalată abdominală și copilul vă spune clar că este în zona ombilicală, dumneavoastră puteți ca să îl întoarceți pe spate, să vă uitați, să-i deschideți anul, să vedeți că acolo este plin, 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 plin. Ei, de fapt, atunci noaptea își fac treaba. Și alergiile și tot. Mulțumesc și oricum am să vă arăt mai târziu câteva filmulețe, sper să nu fie foarte scârboase, să spunem așa, dar asta este realitatea și eu mai am o expresie, ceea ce mâncăm noi în exterior, avem și ceva ce ne mănâncă în interior, ceea ce e foarte important să facem curățenia și nici măcar nu știu, chiar am avut persoane săptămâna aceasta surpriză să aflu că nu știau de deparazitare. Cum da, nici eu nu știam de acum 5 ani de zile. Știam când eram mică ceva, că mi-a făcut mama și așa mai departe. Dar acum vreau să vă pun o întrebare simplă. Și să-mi răspundeți în chat cu da sau nu. La sfârșit o să dau drumul și la microfoane și o să puteți să interveniți, să discutăm și să vă lămuresc în tot ceea ce privește atât eu cât și Delia, în tot ceea ce privește acești mici chiriași din interior.
Voi ați făcut vreodată vreo analiză de laborator sau vreun test pentru a afla dacă aveți paraziți în corp? Și vreau să-mi scrieți cu da sau nu în chat. Dacă ați făcut vreodată o analiză, dacă v-au ieșit partea de patogeni, da? Fie pe parte de medicină energetică pentru că se practică și ies mai des în zona aceasta, dar și la analizele medicale din COPRO. Super, bravo! Mă bucur că ați făcut și că sunteți deschiși și că vă interesează starea de sănătate. Să știți că chiar dacă nu ați făcut, mai sunt și persoane care nu au făcut. Vreau să știți un lucru. Da, exact, examenul COPRO. Peste 70% dintre oameni poartă paraziți în corp fără să știe. Nici eu nu știam. Pentru că nu dau simptomele de la început. Da? Exact, S24, nu știu că așa mi-apare, să știți că da, în momentul când ați faceți analizele de laborator, ei nu ies în analize. Însă în momentul când faceți analiza de biorezonanță prin această medicină energetică, da, atunci ies, în rest nu. Să știți că pe parcursul anilor, acești paraziți vine să ne fure energia, să ne fure vitaminele, să ne fure mineralele și să slăbească imunitatea. Chiar astăzi am avut un domn pe partea aceasta de analiză de energetică care mi-a părea, ceea ce e mai rar la bărbat, început de predispoziție spre osteoporoză. De ce? Pentru că era o demineralizare osoasă foarte mare și spunea, știți, dacă acum o lună, acum un an de zile la tenis mi-am sclântit glezna. Și am zis, ok, da, nu e normal. Păi da, că știți că mi-am făcut și acea încălzire și totuși. Da, pentru că în corp, și credeți-mă, era plin de patogeni. Am zis, Doamne, cât de mulți... Și ca să glumim așa, îmi spune, Doamne, da, mai trăiesc, mai trebuie să fac, mă duc la spital și am zis, da, fii atent, nu trebuie să te duci să faci altceva decât să-ți faci o curățenie în corp. Și chiar a fost de acord să o facă și a zis, da, și să știți că o trimis și pe soția, că sunt curios să văd ce are și soția. Așa că faceți lucrul acesta când faceți o deparazitare, faceți-o cu întreaga familie. Astăzi vreau să vă invit să priviți acest subiect despre deparazitare nu cu frică, ci cu o curiozitate și cu putere. Pentru că exact așa cum noi facem curățenia în casă, în dulapuri, în curte, așa și corpul nostru are nevoie de o curățenie interioară. Vestea bună e următoarea că există în jurul nostru metode blânde, metode naturale, eficiente să facă acest lucru, astfel încât noi să nu ne mai simțim atât de împovărați și încărcați, ci să ne simțim mult mai ușor, mult mai sănătoși, mult mai energici. Așa că o să vă propun să rămâneți cu mine până la final și o să aflați ce sunt acești mici chiriași paraziți care sunt des întâlniți în corpul nostru, unde Dumnezeu îi întâlnim, ce se întâmplă, ce simptome dau și cel mai important ce putem face concret pentru a ne curăța organismul într-un mod sigur și eficient. Și așa cum povesteam într-un seminar acum câteva zile și spuneam foarte clar, deparazitarea nu înseamnă o pastilă cumpărată de la farmacie sau o pastilă luată 3 zile. Aceea nu înseamnă deparazitare. Sincer. Da? Și cu siguranță o parte dintre voi ați făcut. Ați auzit că aveți nu știu ce parazit sau ceva, v-ați dus repede la farmacie să cumpărați acest. Nu, nu are legătură cu asta. O să înțelegeți ce înseamnă o deparazitare corectă. Acum întrebarea mea e următoarea. Când ați făcut voi ultima oară o curățenie generală în casă? Mă interesează o lună. Când ați făcut așa o curățenie mai mare în casă? Eu am făcut-o acum o lună. Da, căci din când în când mai fac această curățenie. Voi când ați făcut-o? Întoi. Super, doamna Mioara. Așa cum ne lăsăm, nu lăsăm casa să se umple de praf, de mizerii, de acarieni, nici corpul nostru nu ar trebui să fie lăsat în voia întâmplării. De aceea avem nevoie să ne curățăm partea de corp și să facem ceva pentru interiorul nostru, să știți. Da? Acum o să vreau, și am făcut curățenie, super.
Acum o să vreau să vă explic ce sunt acești paraziți, pentru că marea majoritate, asta e întrebarea care o întâlnesc zilnic. Cum eu am paraziți? Da. Ce sunt paraziții? Pe scurt, ei sunt niște organisme care trăiesc în corpul nostru și se hrănesc cu resursele noastre. Este exact cum un musafir nepoftit intră în urmă, intră în casă, mănâncă din frigider, bea apă și ne lasă și dezordine în urmă, pentru că la fel fac și paraziții. Și o să ziceți, bine, bine, dar unde întâlnim noi acești patogeni? Păi, în primul rând, îi întâlnim în apa contaminată și aici mă refer la fântâni, mă refer la piscine, la râuri, chiar și în apa de la robinet uneori și să știți că poate fi contaminată și apa din peturi. Neexclus. Mai pot fi găsiți și în carne insuficient gătită și aici mă refer la carne de pește, carne de porc, carne de vită și deseori văd acel trichinosis pe aparatul de medicină energetică și acest parazit care dă de furcă și poate să creeze niște probleme destul de mari în corp dacă nu e identificat la timp. În fructe și legume nespălate bine, oricât am încercat noi să spălăm și fructe și legume, tot vor rămâne patogeni acolo și avem nevoie un pic să ne curățăm pe noi, să ne creștem partea de imunitate a corpului. Acum, câți dintre dumneavoastră aveți animăluțe de companie? Căci eu am. Și da, animăluțele de companie, fie câini, fie pisici sau păsări, pentru că mai sunt și crescători de păsări, da, se pot infesta cu acești paraziți. Să știți că și eu la un moment dat verificam cum stau cu partea de sănătate și observasem că am un parazit de la pisică și mi-adusesem aminte că nu mi-am deparazitat pisica. Am făcut și eu și am făcut o deparazitare și am scăpat. Și cel mai simplu, știți cum luăm acești patogeni? Pe mâini murdare. Și aici gândiți-vă la copilași, cât de încărcați sunt, când pun mâna peste tot la locuri de joacă și nu au nici cea mai mică jenă, să spunem, să ducă, să aibă grijă, să se spele sau ceva. Nu. Partea mai puțin știută este că paraziții nu sunt doar în intestine. Nu trăiesc doar în colon și în intestinul subțire. Nu. Ei migrează către ficat, migrează prin plămâni, ajung în mușchi, ajung în sânge și, exact cum spunea și Delia la început, ajung în creier. Da, există acei paraziți care trec de bariera aceea sânge-creier și dau probleme neurologice sau schimbări de comportament. Și stăm și ne gândim, da, de ce persoana respectivă are acea problemă de sănătate? Tocmai pentru că nu am știut. Și căutăm, și aici o să o mai rog pe Delia din când în când, o să mai rog să mai intervine și cu cazuistică, pentru că am întâlnit enorm de multe în spital, cât de multe probleme uh, și cât de multe afecțiuni întâlnim și habar nu au persoanele, oamenii că sunt de la acești mici chiriaci din corp. Știu că la un moment dat avea o doamnă, să știți că acești paraziți pot provoca chiar și, bună seara, pot provoca chiar și probleme psihice, emoționale, nu? Ia să vedem, Delia, ce ne poți povesti tu de aici, din acest... Păi o să fac așa o clasificare, ca să zic. Deci, helminții sunt mai mulți. Exemple, ascarizi, oxiuri, tenia, tricocefalul, anchilostoma duodenale, este un vierm cârlig care în căile biliare și vin pacienții la noi, veneau pacienții la noi în urgențe cu o diaree, cu un sindrom de malabsorpție, cu colite ulcerate suspect, deci dureri abdominale inexplicabile, cu scaune diareice și atunci v-ați făcut o analiză de scaun, un coproparazitologic recent? Păi că am făcut un tratament. Nu. Să știți că giardia se localizează mai mult în căile biliare și colecis și de la el avem diareea și un sindrom de malabsorpție.
Teniaza duce la tenia, care este un vierme solitar, care duce la tot cu tulburări digestive și acest vierme este cu un risc de cisticercoză, care, dacă ouăle lui sunt mai multe, ajung să migreze în organe, în plămâni și chiar creier, cum zicea Dorina, în sânge și chiar creier. Da, în analiza de sânge nu o să vedeți, de exemplu, mari modificări, doar o eozinofilie în tablou sanguin, într-o hemoleucogramă simplă. Și o să fiți întrebat de medic, ați făcut alergii, sunteți alergic, dar nici de cum nu o să zică că s-ar putea să aveți paraziți. Doar dacă ați făcut alergii, dar să știți că alergiile sunt în majoritatea lor, cauza lor este paraziții. Poate să fie o alergie de contact, dacă ați schimbat un detergent, dar majoritatea problemuțelor noastre de alergie sunt date de paraziți, pentru că ei locuiesc acolo la noi și ne dau acele erupție pe piele, chiar și, de exemplu, de la pisică, cum zicea Dorina, de la pisică, poți să faci inclusiv cu lacrimi și cu orinoree și atunci nu știm de unde am luat, dar de fapt am luat un parazit de la pisica noastră, dacă nu, sau de la cățel sau de la... Fiecare parazit are o simptomatologie. De exemplu, am spus despre giardioză, amibioză, teniază, oxiurii sunt cei mai frecvenți la copii. Ei vin cu un prurit anal intens, cu durerile abdominale brusc instalate, ce v-am spus la început, și tulburările de somn. Anchilostoma necatorul, tot un vierme care locuiește în duoden, și vine cu anemii severe. De multe ori veneau cu pacienți cu o anemie și ziceam, de unde anemie? De unde? Că nu am sângerat, nu am avut nicio problemă legată de asta. Da, aveți o anemie. De fapt, el avea parazit. Paraziții i-au dat acea anemie. Paraziții, dacă nu sunt deci nu este făcută o deparazitare, cum zicea doamna Dorina, un ciclu. Ei se înmulțesc. Ei nu sunt, dacă am luat o doză de albendanzol și am repetat încă o dată, n-am rezolvat problema, pentru că ei se înmulțesc și ciclul lor este între 14 zile. Deci noi trebuie să facem o deparazitare mai concretă, mai multe cicluri să prindem, cel puțin 30, între 30 și 45 de zile, ca să ajungem să excludem tot ce avem în organism și să prevenim acele probleme de sănătate, acele tulburări digestive, balonări, sindrom de malabsorpție, acele anemii pe care nu avem explicație de unde sunt. Așa că este foarte clar că ei sunt foarte mulți, sunt acei viermi paraziți helminți și acele protozoare Giardia amibiază și Cristosporiodiaza, care dau diaree și, de fapt, tulburările digestive mai multe. Super, mulțumesc. Ce vreau să mai adaug este faptul că noi nu avem doar un singur parazit în interior. Da, există combinație între oxiuri, giardia, tenia, toxoplasma și mai există un lucru pe care îl văd la doamnele care vor să devină mămici. Există acel risc de avort spontan și să știți că acel risc de avort spontan câteodată mi-apare pe partea de aparat de medicină energetică, apare din această intoxicație sau toxicitate mare pe care o produc anumiți paraziți în corp. Chiar am avut la un moment dat o doamnă care era însărcinată și am zis, aici mi apare un risc, nu știu ce Dumnezeu se întâmplă, dar ai grijă.
Să știți că da, m-a sunat ulterior și mi-a spus, da, știți că exact s-a întâmplat ceea ce mi-ați spus. Da, pentru că înainte de a procrea, recomand ambilor parteneri să facă o cură de deparazitare. De ce? Acești paraziți trec și prin placentă și pot cauza anumite probleme fătului. Da? Și pe urmă o să, în momentul când se naște și apar anumite, să spunem, dezechilibre, da? Ca să nu le numesc boli și afecțiuni, dăm vina pe cromozomi. Nu, nu sunt cromozomii de vină, să știți. Este nivelul de toxicitate foarte mare pe care îl avem noi în corp. Ce fac acești paraziți? Păi, în primul rând, ei ne consumă și cum adică se hrănesc, se mulțesc? În primul rând, ei ne consumă rația noastră zilnică. Ne fură partea de vitamina B, complexul de B-uri și ne gândim, dar de ce B1 nu mi se absorbe, B12 nu se absorbe la nivel intestinal? Din cauza nivelului mare de patogen pe care tu ai în colon și în intestinul subțire. Ne fură fierul, apropo de ce spunea Delia mai devreme cu fierul, ne fură partea de magneziu, de calciu. Și uite așa, apar anumite anemii, apar crampele și apare oboseala inexplicabilă. La un moment dat și eu aveam o problemă cu partea de beuri, nu de beuri, și de beuri, dar cu partea de anemie. Și nu știam de ce mă simt obosită, nu mă pot concentra, eram palidă, am început să iau fier. Și lasem o săptămână, ajunsesem până la aproape de 10 zile și totuși eu nu mă simțeam bine. În momentul când am făcut verificarea să văd cum stau și cu partea aceasta de toxicitate, am observat că eram plină de paraziți și să știți că nu există persoană să nu aibă. Cine spune, eu nu am paraziți, să știți că acești paraziți se găsesc și la persoanele vegane, dragile mele, nu doar la cei care mănâncă carne. Și credeți-mă că sunt mult mai plini. Chiar și partea aceasta de biserică ortodoxă, fie că sunt preoți, fie că sunt măicuțe, sunt plini de patogeni și e normal pentru că îi avem peste tot în jurul nostru, adică vreau să înțelegeți că nu există persoană care să fie scutită. Însă ceea ce există alegerea fiecăruia de a face curățenie în interiorul corpului. Da? Important este să facem alegerea, să știm ce facem și ce mai facem. Cu ce se mai hrănesc acești patogeni? În primul rând se mai hrănesc cu glucoză. Și de aici vine pofta aia nebună la ore târzii noapte și așa mai departe de dulci. Sau ronțăielile de carbo. Multă vreme m-am bătut, între ghilimele, cu aceste pofte de dulciuri și de carbohidrați. Până când am înțeles că trebuie să am o dietă, că am înțeles că trebuie să am un echilibru al florei intestinale, corpul nostru este făcut în așa fel încât să poată să ne ajute în curățarea corpului, dar trebuie să-l și ajutăm și noi din când în când. Este ca și cum am căzut, ne-am rănit, da? Mergem să vedem la spital, să vedem pentru că e ceva acolo la genunchi, să spunem, da? Că ne doare și nu putem să stăm, nu avem bază în genunchi. Și eventual ne vede, ne face ceva superficial și ne dă drumul acasă. Acasă ajungi, vezi că durerea continuă. Tu ce faci? Stai sau te mai duci încă o dată la spital? Spui, domne, piciorul mă doare, am nevoie de ajutor. În momentul când vine să face o investigație și mai amănunțită, exact așa cum ar trebui făcut și în partea aceasta de patogeni, de paraziți, atunci verificăm și începem să facem curățenie în interiorul nostru. Mi-a plăcut aici un mesaj al doamnei Maria, da? Că nu mai găsește frumusețea vieții, foarte nervoasă, certăreață și nu mai pot dormi noaptea. Păi da, sunt simptome de la nivelul foarte, foarte mare de toxicitate din corp. Da, o să vă explicăm. Stați până la sfârșit, doamna Maria, și o să înțelegeți. Pentru că aici să vă spun asta, doar dumneavoastră a spus câteva lucruri. Cum vă influențează pe dumneavoastră. Și acum o să vă explic cum influențează partea aceasta de patogen din punct de vedere medical. În primul rând, vă slăbește sistemul imunitar. Și ne gândim, doamne, dar până acum am avut un corp atât de bine, da, o imunitate crescută, că nu răceam și acum am început brusc să răcesc. Da, pentru că îți scade sistemul imunitar. Sistemul imunitar are legătură în special cu partea de intestine. Da, pentru că se absorb nutrienții ca mai departe să meargă în depozite.
Ce mai fac din punct de vedere medical? Cum ne mai influențează? Crește riscul de boli cronice, insomniile, tulburările digestive. De aceea când vin persoane la mine în cabinet sau mă sună, ele spun din start, trebuie să faceți o deparazitare. Se uită foarte lung la mine și zice, dar cum să fac eu o deparazitare? Da, pe mine mă doare să nu dorm, adică dați-mi ceva să dorm. Și am zis, ce vreți? Eu nu sunt medic psihiatru să vă dau o pastilă, că n-am cum și nici n-am să o fac. Doar medicii pot să vă prescrie partea aceasta de pastile. I-am zis eu, dacă vreți, vă ajut cu ceva ceea ce eu am încercat și o să vă ajute. Da? Și atunci să știți că încet, încet, după câteva săptămâni mă sună și îmi spun, știți, ați avut dreptate. Chiar dacă la început nu m-am simțit bine, am avut un disconfort, acum sunt altfel. Din punct de vedere psihologic începe anxietatea, începe nervozitatea, începe lipsa de concentrare și minunatele atacuri de panică. Să știți că există cercetări și chiar vă invit să căutați acest lucru, că arată că unii paraziți pot influența chiar și modul în care noi luăm deciziile sau avem anumite comportamente compulsive. Tot la fel, tot din interior ni se trage. Din punct de vedere emoțional vine acea oboseală permanentă care duce la lipsa bucuriei de viață, la depresie ascunsă, doamnă Maria. Din punct de vedere nutrițional, chiar dacă mâncăm sănătos, vitaminele și mineralele nu mai ajung acolo unde trebuie. Doar pentru că sunt consumate de acești chiriași mai întâi și pe urmă, ce mai rămâne, mai rămâne. Dacă mai rămâne ceva. Iar din punct de vedere spiritual, simți corpul că e murdar, simți corpul că e încărcat, simți că nu mai poți vibra într-un echilibru. Apare acea senzație de blocaj, de greutate interioară și vine exact de aici, de la acești patogeni. Chiar vorbeam cu cineva zilele acestea și spunea, nu știu cine sunt, pentru că pun acea întrebare simplă persoanelor în cabinet, cine sunteți? În momentul când nivelul de toxicitate este foarte, foarte mare, să știți că nu știu să dea acest răspuns. Și li se pare ceva așa, doamne, e un răspuns banal. Da, adică e o întrebare, bine, e o întrebare foarte puternică. Cine sunteți? Pentru că de acolo pornesc mai multe lucruri pe care le puteți înțelege. Să știți că un parazit adult poate elimina mii de ouă zilnic. Deci chiar dacă omorâți unul, dacă nu cureți bine, ciclul reîncepe de deparazitare. De aceea spunea Delia mai devreme cu acele pastile de albendazol care îl luați 3 zile și pe urmă mai stați eventual luați 3 zile. Partea frumoasă e că omoară, da, patogeni, omoară paraziții, dar vă termină un pic și ficatul. Pentru că asta nu vi s-a spus, vă afectează un pic și ficatul. Unii paraziți sunt mai activi, mai ales noaptea. De aceea sunt persoane care au un somn agitat, scrâșnesc din dinți sau se trezesc des. Sunt cercetări care arată că paraziții, o să râdeți, dar pot comunica cu intestinul și pot provoca pofte. Da, cer parte de dulce, cer pâine albă, cer lapte, tocmai ca tu să vii să hrănești supraviețuirea. Da? Ca ei să se mulțească. Paraziții pot trăi ani întregi în corp, fără ca noi să știm, pentru că sunt anumite tipuri de viermi care pot trăi și 20 de ani în organism dacă nu sunt eliminați corect. Da, da, ați auzit bine. Până la 20 de ani. Pot afecta greutatea corporală în ambele sensuri. Unii slăbesc, există o slăbire neexplicată pentru că mănâncă din nutrienți, alții dau îngrășare pentru că paraziții produc toxine ce dereglează, mare atenție, hormonii și metabolismul. Și puteți să vă duceți să țineți cure peste cure, să mergeți la sală,
să mergeți la tot felul de nutriționiști care mai de care, până când nu faceți curățenie în corp, nu merge nimic și vă spun din proprie experiență. Am început, pentru că eu m-am aflat și încă mai sunt, da, în această etapă în care mi-au dat partea de îngrășare. Da? M-am luptat enorm de mult, ani de zile, cu partea aceasta de a merge din nutriționist în nutriționist. Mai auzeam o idee, mai auzeam o dietă, mai auzeam pastiile de slăbit. Da, le-am încercat și pe acestea. Dar credeți-mă că nu funcționa pe moment câteva kilograme și pe urmă începea stagnarea sau puneam mai mult înapoi. Tocmai pentru că era un nivel atât de mare de toxicitate în corp pe care eu nu-l înțelegeam la momentul respectiv și îmi deregla partea hormonală și metabolismul. La fel recomand și eu în partea de nutriție foarte mult, începeți cu un program. Începeți cu o hidratare corectă, o deparazitare, o detoxifiere care este de două feluri, dar despre asta o să vorbim într-un alt curs, într-un alt seminar, în care să înțelegeți cât de important sunt câțiva pași ca mai apoi să vă reglați și să puteți să începeți procesul de schimbare, pentru că chiar funcționează și se poate. Ce mai pot face? Pot exista și pot schimba personalitatea. Da? Și există studii pentru toxoplasma de la pisici, mare atenție cei care aveți pisici, că pot influența frica, riscul de accidente și tipare de comportament. Un parazit din creier poate să ne facă mai iritabili sau mai impulsivi, fără să ne dăm seama. Să știți că acești paraziți sunt artiști ai camuflajului, secretă substanțe care păcălesc sistemul imunitar ca să nu mai fie atacați. Practic, corpul cum îi vede? Îi vede ca pe... Nu îi mai vede, îi vede că sunt ok, iar noi credem că suntem sănătoși. Apropo de acele analize de care vă povestea Delia mai devreme și vă spunea că și ok, adică nu erau probleme în sânge, un pic și, domnule, aveți o alergie. Da, pentru că e nivel de toxicitate foarte mare. Mai departe, există o legătură foarte strânsă între alergii și boli autoimune. Foarte multe alergii alimentare sau de piele sunt agravate de prezența paraziților, pentru că ei vin să irite mucoasa intestinală și să dea reacții de intoleranță. Și să știți că o plânge sufletul în mine când văd adolescenții din ziua de astăzi cât de plini sunt pe față, ce acnee pot să aibă pe față, pe brațe, pe corp. Iar părinții nu știu că trebuie să facă o cură de deparazitare. Am cunoștințe care merge atât de des din Dermatolog. estetician în estetician, da, la dermatolog și caută cumva soluții să scape de tot ce înseamnă parte de paraziți. Și am spus simplu, dacă tu nu faci o deparazitare, nu-ți merge nimic. Nu ascultă. De ce? Pentru că eu nu încalc liberul arbitru al oamenilor. Da, eu îți spun despre ce e vorba. Dar dacă tu alegi să faci, o să vezi ce bine te simți. Și vă dați seama câtă tonă, ca să nu numesc altfel, de creme și de fond de ten să astupi și să acoperi toate acele probleme care sunt pe față. Paraziții iubesc stresul, iar în perioadele de stres sistemul imunitar scade și încep să se multiplice foarte, foarte, foarte mult. De ce? Când sunteți stresați, vă scade nivelul de energie și vă simțiți obosiți. Cu cât suntem noi mai stresați, cu atât ei prin curaj și încep să se dezvolte și mai mult. Iar nu în ultimul rând, afectează fertilitatea, pentru că anumite infecții parazitare, și asta am întâlnit-o de curând la o doamnă care îmi spunea, știi, vreau să mă duc să fac fertilizare pentru că nu mai merge, nu știu cum să fac. Și spun, da, dar bine, hai să-ți fac o analiză, să-ți fac o verificare. Și într-adevăr, avea anumite infecții parazitare care îi blocau absorpția nutrienților necesari pentru hormoni și care creau inflamații care împiedicau concepția. Și sunt studii chiar și din Republica Moldova și persoane din alte țări și din România care după o cură de deparazitare, să știți că minune a venit și s-a întâmplat acest lucru. Acum vin și eu cu întrebări, că tot v-am povestit și trebuie să vă pun și întrebări, să vă provoc un pic, să mă înscrieți și în chat. Cum vi se pare până acum? Face sens pentru voi ceea ce v-am explicat? Căci mai avem, stați liniștiți că n-am terminat.
Ați fi crezut vreodată că paraziții pot să vă influențeze chiar și personalitatea și emoțiile? Da sau nu? Sunt curioasă. Cui se pare șocant că paraziții pot trăi chiar și 20 de ani în corp? Da? Pot trăi. Și nu e science fiction, să știți că nu e ceva făcut sau ceva ce... Nu. Nu. Uh, da, chiar trebuie să aveți curaj și să scoatem la lumină și să eliminăm pas cu pas, doamna Anișoara. Acum trebuie să văd cum vă arăt acele filmulețe, să nu vă șochez mai tare. Dar o fac mai spre final ca să nu fugiți înainte. Da. V-ați trezit vreodată noaptea fără motiv cu stare de neliniște sau visuri ciudate? Eu da, de multe ori și nu Și înțeleg. eu. Vi s-a întâmplat să simțiți că indiferent de ce mâncați, nu aveți energie? Da. Și știți ce se întâmplă? Aici, da, o părăs pe Delia. Căci la un moment dat, când a venit, Delia este din satul mare, eu sunt din București, când a venit în București, o vedeam că ronțăie ca un hârcioc și am zis, băi, nu mai ronțăie atât de mult, că dacă te pun iarăși și îți fac o analiză, văd câți patogeni ai în corp, prea mult. Când o vedeam pe Delia, mai ronțăia un pic. De ce? Pentru că simțea nevoia aceasta să mănânce, dar în același timp nici încărcată energetic nu era. Și același lucru l-am pățit și eu. Simțeam nevoia să mănânc ca să capăt energie. De fapt, energia trebuia să-mi iau din altă parte, pentru că noi cu cât mâncăm mai mult și ronțăim mai mult, cu atât corpul consumă mai multă energie și noi începem ori să punem kilograme în plus, ori să hrănim acești mici pitoni pe care îi avem în interior. Iar poftele de dulce credeți că sunt ale voastre? Nu. Nu. Sunt ale musafirilor din corp. Hai să vedem, scrieți cuvântul energie dacă v-ați simțit epuizați, deși mâncați și dormiți bine. Da? Este unul dintre semnalele cele mai clare că resursele voastre nu rămân în voi, ci sunt pentru altcineva. Da, să știți că acești paraziți nu sunt doar o problemă de igienă sau o chestie de copii mici. Sunt realitatea pe care toți o trăim. Diferența știți care este? Și diferența o face cine are grijă să curețe și să se regenereze și cine ignoră problema până când corpul strigă după ajutor și vedeți că strigă până în ultimul moment. Și astăzi scopul nostru este să vă învățăm cum să faceți curățenie interioară corect, simplu și eficient, fără să vă stresați cu cine știe ce. Ok, super, bravo, mă bucur. Așa că o să vedem cum ne schimbă paraziții viața de zi cu zi, pentru că da, aș vrea să priviți această problemă a paraziților nu doar ca pe o listă de boli. Priviți-o ca pe un hoț invizibil care se strecoară în casă și vă ia tot ce aveți mai de preț. Ce credeți că e primul lucru? În primul rând vă fură energia. Păi ne trezim obosiți, nu avem chef, bem cafea după cafea, dar, Da. de fapt, resursele sunt consumate de altcineva. Dar, Delia, și tu știi câtă cafea beai în timpul turelor? Da. Beam câte două, trei, patru cafele de când am descoperit această minunată hidratare pe care Și de care, parazitare. da, pe care trebuie să facem înainte de deparazitare, ca să putem să îi putem evacua pe acei musafiri de la noi. Nu mai beau cafea și nici nu simt acea nevoie de ronțăială. Da, era într-adevăr. Da, într-adevăr, eu de când am început acest minunat protocol pe care noi îl recomandăm, eu am făcut atunci 2 luni consecutive, Parashildu Plus, o să începem să le detaliem, Parashildu Plus, Un pic. Exact ce și da. hai să mai Eu așteptăm. merg tot timpul deci merg cu o curățare ușoară tot timpul, să știți, este recomandarea mea, pentru că la noi pe analize ameoba este prezentă cam la tot al treilea pacient. Dacă am fi conștienți de câte probleme poate să dea acea ameoba care apare, colitele ulcerative, am scaunele, ba am diaree, ba sunt constipată, tot acea ameoba
Deci nu suntem conștienți de câte probleme și de fapt problemele noastre sunt de acolo. Deci cele mai multe probleme ale noastre de acolo degenerează, de la deparazitarea incorrectă. Da, ca să mai spun un lucru, că eu îmi continui povestea, că mie îmi place să spun povești de Lia. Fii atentă. Al doilea lucru pe care îl fură acești minunași chiriași, hoți, să spunem așa, hoți invizibili, este somnul. Pentru că multe persoane se trezesc între 2 și 3 noaptea și nu e întâmplător. Nu e oră cu îngeri, oră că trebuie să facem nu știu ce, este ora la care ficatul lucrează și dacă e plin de toxine și paraziți, corpul intră în agitație și ce face? Băi, ia trezește-te tu un pic, ce trebuie să mai dormi? Da? Al treilea lucru pe care îl fură sunt nutrienții. Tu mănânci vitamine, minerale, proteine, dar ele nu rămân în tine. Și Pentru de că aici vine, da? Și de aici vine căderea părului, unghiile fragile, pielea ternă, și pofta de dulce, ronțăia Delia. Da? Știați că în momentul în care corpul nostru cere insistent zahăr, pâine albă, lactate, de cele mai multe ori nu sunteți voi cei care cereți, ci musafirii din interior. Iar unele specii de paraziți pot elibera substanțe care controlează emoțiile. Copiii cu scrâșne de dinți noaptea au în 80%, peste 80% din cazuri sunt parazitați, au paraziți intestinali. și Femeile care se confruntă cu migrene, chisturi ovariene sau menstruații neregulate pot avea în spate infecții parazitare nediagnosticate. Există paraziți care produc toxine ce seamănă cu moleculele hormonilor și astfel dau acele dezechilibre hormonale greu de explicat. Și mergeți la medic endocrinolog și nu știe ce să vă spună și ce să vă mai dea. Și spuneți, Doamne, nu mai știu, zici că am luat o razna. Nu, n-ați luat-o. Ce vreau să vă mai spun? Imaginați-vă că laptopul vostru are un virus care consumă toată memoria și bateria și fiți atenți că este un laptop nou, un laptop foarte bun, dar care merge atât de greu. Pentru că asta fac și paraziții în corp. Nu strică aparatul, dar îl fac să meargă atât de încet, blocat și fără putere, exact cum ne fac și ei pe noi. V-ați întrebat vreodată sau v-ați simțit vreodată ca un telefon care se descarcă repede, chiar dacă dimineața erai 100% încărcat? Da. Sunt persoane care la prânz îmi spun bă, nu mai pot, simt nevoia să mă duc să mă culc. Sau cui s-a întâmplat să aibă perioade cu multe alergii, eczeme și reacții inexplicabile ale pielii? Eu una, da, la un moment dat aveam niște alergii și mai ales la praf și ziceam, Doamne, am alergie la praf, ce se întâmplă? Nu, de fapt era de la nivelul de toxicitate foarte mare pe care îl aveam în corp. Sau cine s-a surprins că are stări de anxietate fără motiv clar? Te fii anxios, brusc. Să știți că da, se întâmplă. Și se întâmplă ca noi să știți că se întâmplă la copii foarte des, lipsa de concentrare la școală, care sunt copii care sunt mereu agitați, care nu dorm bine, au nevoie nu doar de disciplină, au nevoie și de o curățare internă, da, și copiilor se pot da aceste deparazitări. Pielea este ca o oglindă a paraziților, erupțiile, coșuri, dermatitele, mâncărimile, pot fi semnale că organismul, da, organismul încearcă să scoată toxinele produse de paraziți prin cel mai mare organ de detoxifiere, prin piele. Problemele cu greutatea, dar nu pot slăbi, orice aș face nu pot. Păi da, pentru că paraziții îți dau niște inflamații cronice și corpul reține apa și grăsimile ca scut de protecție. Alții slăbesc fără motiv și da, pentru că paraziții le consumă nutrienții. Sunt niște chiriași abuzivi care intră gratis în casă, mănâncă, beau, mordăresc și dacă nu-i dai afară, te lasă fără resurse. Este ca și cum ai încerca să mergi la maraton purtând un rusac plin cu pietre. Credeți că ați putea să alergați? Nu. nu. Așa e și cu viața cu paraziți. Este mai grea, mai obositoare și mai blocată.
Dacă v-ați găsit într-una dintre semnele pe care vi le-am povestit până acum, somn agitat, oboseală, piele cu problemă sau lipsă de energie, da, scrieți-mi mie un cuvânt în chat, scrieți-mi cuvântul acum, da? Pentru că facem schimbarea acum, nu mâine. Schimbarea voastră începe de acum și știți prin ce? Prin conștientizare, pentru că e foarte importantă. Și să știți că da, a venit momentul să vă luați energia, să vă luați somnul, să vă luați echilibrul înapoi, pentru că aveți nevoie. Cine vrea să facă să scape de acești chiriași invizibili sau încă vreți să-i mai țineți? Eu cred că vreți să-i mai țineți. Nu cred că vreți să scăpați. Încă nu n-ați înțeles ce înseamnă partea aceasta de parazitare. Acum o facem, da. Până acum am vorbit despre ce sunt paraziții, ce fac în corpul nostru, dar partea frumoasă este că trebuie să scăpăm de ei. Dar cum scăpăm? Majoritatea persoanelor, așa cum spuneam și la început, consideră că deparazitarea înseamnă să iei o pastilă de la farmacie și gata. Sau iau o pastilă de la plafar și gata. Nu, nu e așa. O pastilă omoară un tip de parazit, dar nu poate acoperi, fiți atenți, toată grădina zoologică care există în corpul tău. Pentru că tu nu ai doar un parazit, ai o grădină zoologică. În plus, când parazitul moare, el lasă toxină și ouă în corp, iar acestea rămân acolo dacă tu nu faci curățenia completă. Iar deparazitarea are 3 etape simple, dar esențiale, așa că degeaba luați o singură pastilă. În primul rând, pregătim corpul. Hidratare, curățarea ficatelor, intestinului, pentru că fără hidratare și drenaj, paraziții morți pot să creeze și mai multă toxină decât cei vii. Eliminarea propriu-zisă, da? Folosim plante și substanțe naturale cu spectru larg, cu acțiune largă, nu doar pentru un simplu tip de paraziți. Și aici mă refer și la cuișoare, și la pelin, și la extract de nuc negru, și la enzime, dar amestecate, da? Într-o anumită cantitate care atacă paraziții pe mai multe niveluri, nu doar unul și atât. Regenerarea și protecția, pentru că avem nevoie să refacem flora intestinală, să refacem imunitatea și țesuturile. Dacă săriți unul dintre acești pași, paraziții revin mai repede, pentru că găsesc un teren favorabil. Deparazitare e ca și o curățenie generală în casă. Păi întâi închidem geamuri, deschidem geamurile, nu facem curățenia cu geamurile închise, nu, în niciun caz. Deschidem geamurile, scoatem sacii de gunoi, pregătim, da? Apoi venim și spălăm și dezinfectăm, venim și eliminăm acești paraziți, ca la final să punem flori, aer proaspăt, da? Să nu se mai instaleze, da? Murdăria. Venim cu partea de regenerare. În tradițiile vechi să știți că deparazitarea se făcea de cel puțin 2 ori pe an. Primăvara și toamna, exact ca o curățenie sezonieră. Este unul dintre motivele pentru care noi am hotărât să facem acest curs de deparazitare acum. De ce? Toamna, la începutul toamnei? Pentru că toată vara fiecare a fost în vacanțe, a chefuit, a mâncat, a băut. Hai să fim serioși că n-a stat să aveți grijă. Aoleu, trebuie să fac deparazitare. Aoleu, trebuie să fac aia. Nu. Iar corpul vostru nu mai e chiar atât de curat și vă pregătiți pentru sezonul rece, da? Să ne întărim imunitatea. Foarte puține persoane mai fac asta de 2 ori pe an de parazitare. Eu zic de 3 ori pe an că, na, începem să fim mai plinuți. Și paraziții au un ciclu de viață. Ou, larvă, adult. Dacă nu faci un program complet, îi omori pe toți. Larvele rămân și se transformă din nou. De aceea programele moderne sunt gândite de către specialiști pe o perioadă de 30-45 de zile, exact cum spunea și Delia mai devreme, tocmai pentru a acoperi întreg ciclul și a preveni reinfestarea. Sunt persoane care mi-arată pe aparatul de medicină energetică că au nevoie de 4 cicluri de 15 zile de deparazitare, 2 luni de zile. Atât de multă toxicitate este în corp. Și mai este încă un lucru. Eu, sincer, la început, când am făcut prima oară de parazitare, am făcut-o 3 luni de zile, că atât de plină eram. Și ambițioasă,
Pentru că deparazitarea înseamnă să iei, da, și partea de suplimente, dar înseamnă și un regim. Iar eu, sincer, la început nu țineam niciun regim pentru că nu înțelesesem, da, conceptul. De aceea trebuie un pic ținut și regim când faci această deparazitare. Nu mănânci, bei cafea, dulciuri și așa mai departe când faci deparazitare. În niciun caz. O să vedeți că după deparazitare nu mai simțiți nevoia de mâncare multă de dulciuri. Da? Acum, cine dintre voi face curățenie generală de 2 ori pe an? Bine, eu fac de 3 ori pe an, că nu pot să stau așa. Da, acum știți că și corpul are nevoie de același ritual? Da? Ce facem? Îl lăsăm așa? Gândiți-vă că, să vă dau exemplu, București. Da? Pentru că e un oraș foarte poluat. Veniți cu o mașină, hai să zicem, neagră, că se vede bine, și mergeți cu ea prin oraș câteva luni de zile, fără să o spălați. Mare atenție! Fără să o spălați. E cum credeți, și mai vine și găinați de la porumbei, de la păsări, mai vine și o ploaie cu praf, mai se depune și praf. Cum credeți, se mai vede culoarea neagră frumoasă, strălucitoare a mașinii? Nu. Atunci avem nevoie și de curățare. Poate că vi se pare logic, dar nu putem lăsa doar jumătate de treabă făcută. Trebuie să facem toată curățarea completă. Da? Cine vrea curățenie? Că eu vreau curățenie. Da? Deparazitarea nu e doar să omori parazitul. E un proces inteligent, e un proces blând, e un proces complet. Pregătești terenul, elimini ce nu trebuie să fie acolo, regenerezi corpul, astfel încât să ai un organism curat și puternic. Și aș vrea să vă gândiți la corpul vostru ca la o casă în care locuiți zi de zi. O casă superbă, frumoasă, fiecare cum vrea, cu etaje, fără etaje, la parter, cu floricele, da? Dar faceți acest exercițiu de imaginație. O casă superbă, dar unde, fără să știți, au chiriași abuzivi. Niște chiriași care vin și mănâncă din frigider, care murdăresc pereții, care înfundă țevile. Și ce facem atunci? Ne apucăm de o curățenie mare, să curățăm, nu? Dar curățenia adevărată, țineți minte, nu se face în grabă, nu în 3 zile. Curățenia adevărată se face cu pași clari. Mai întâi deschidem geamurile, da, mai întâi e pregătirea terenului, deschidem geamurile, cum spuneam mai devreme, scoatem sacii, aerisim. În corp asta înseamnă hidratare bună și sprijin pentru ficat și intestine, iar dacă nu pregătești terenul, este ca și cum ai începe să speli fără să arunci mai întâi gunoiul. Ați face așa ceva? Eu una nu cred. Am avut o doamnă care a început direct cu produse antideparazitare fără hidratare. După 3 zile se simțea atât de rău pentru că toxinele rămăseseră în corp. Când am reluat procesul corect, schimbarea a fost totală. Și a zis, da, ați avut dreptate, mi-ați spus, m-ați atenționat, dar eu tot n-am vrut să fac. Ce vrei să-ți fac? Pe urmă mergem pe eliminarea paraziților, pentru că aici intră echipa de șoc. Plante cu putere de curățare, nu doar 2, 3, nu doar pelinul sau nuc negru sau oregană, nu. Aveți nevoie de mult mai multe plante puse într-o anumită cantitate care să vină, da, să curețe ca un pasnic tot ceea ce este, să scoată musafirii abuzivi din casă. Și aici nu vorbim doar de un tip de parazit, da? Vorbim de o grădină zoologică. Să reducem inflamații. Imaginați-vă că după ce ați dat paraziții musafirii afară, casa rămâne zgâriată pe pereți, cu urme pe mobilă. Și atunci ce trebuie să facem? Trebuie să calmăm și trebuie să reparăm. În corp asta înseamnă să reducem inflamația, să protejăm țesuturile. Da? Sunt anumiți meșteri, să-i numim așa, ca și parte de plante care vin să repare ce a fost stricat. Eliminarea rezidurilor, punctul 4. Păi ce să facem cu sacii de gunoi? Îi scoatem afară, că doar nu îi ține. La fel se întâmplă și în corp. Fibrele, sorbenții, detoxifierea, duc toxinele și restul paraziților afară. Deci, dacă sar peste acest pas, este ca și cum ai face curățenie, dar lași sacii de gunoi în sufragerie. După aceea mergem pe susținerea sistemului osos și a țesuturilor.
Da? Gândiți-vă că după ani de musafiri în casă, casa are podeaua șubredă, pereții slăbiți, trebuie să întărim în corp, asta înseamnă calciu, magneziu, minerale care refac oasele, articulațiile și țesuturile. Iar la final punem flori în casă. Parfumăm, aducem aer proaspăt în corp, asta înseamnă floră intestinală bună, minerale de care celulele au nevoie. Da? Și aici avem nevoie de anumite probiotice și prebiotice care să treacă de bariera sucului gastric și sunt elemente care nu doar lasă corpul curat, ci vine să protejeze astfel încât musafirii să nu se mai întoarcă. Și da, am vorbit mult despre paraziți și uite că Samsung mă întreabă, ne puteți spune, vă rog, ce putem face, care este programul sau soluția pe care o propuneți? Da, eu vă propun o soluție, dar vreau să facem asta pentru că nu e ceva la modul general. Ok, luați pachetul ăsta și faceți. Nu. Mă interesează să stăm de vorbă și vă propun în felul următor. Dacă sunteți de acord, cei prezenți astăzi, cei care ați vorbit ori cu mine, ori cu Delia, sau cu persoanele care v-au invitat, dar dați-ne un mesaj ori pe numărul meu de telefon 0727 611 340 și spuneți acolo vreau de parazitare, pentru că trebuie să stăm un pic de vorbă. Trebuie să vedem exact un pic istoricul medical, dacă ați mai făcut, dacă nu ați mai făcut, să vedem exact cu ce începem, pentru că nu se începe. Oricum, am avut persoane care au zis, nu mă interesează, vreau de parazitare, dă-mi-o și nu s-au simțit bine. Pe mine mă interesează nu să creați o repulsie față de aceste programe de deparazitare, ci să vă ajute atât de mult încât să-l folosiți des, pentru că e un lucru pe care să-l folosiți des. Nu sunt pe principiu de a vă da ceva, ok, ia ăsta și gata, pentru că e posibil să mai aveți nevoie de altceva. Poate mai aveți pe lângă această deparazitare, aveți nevoie de ceva să vă ajute pe partea emoțională, să vă echilibrați. Samsung SM. De aceea îți recomand partea aceasta să-mi dai un mesaj în privat ca să te pot ajuta și să vă dau exact ce aveți. Ori pe numărul meu, da, ori pe numărul Deli 0744 684 976, da? Și o să vorbim în ceva, o să vă spun acum ce fac aceste programe. Nu dau denumire, nu dau exact ce și cum, pentru că, așa cum vă spuneam, vreau să avem o discuție unul la unul și e gratuită, nu vă costă nimic. Dar vreau să avem o discuție de jumătate de oră din viața voastră, să faceți pasul pentru voi. Vreau să înțelegeți că programele nu acționează doar pe un anumit tip de parazit. Acționează la peste 100 de specii de paraziți. Nu atacă organismul, îl sprijină în procesul natural de detox și sunt gândite pe programe de cel puțin 30, 45 de până la 60 de zile pentru a acoperi întreg ciclul de viață al paraziților. Care dintre voi este acum pregătit să facă această curățenie completă, dar blândă, cu un program pas cu pas, fără să fie nevoie să caute în zeci de locuri, fără să fie nevoie să stea să alerge, să studieze, să facă? Că eu sunt aici să vă ajut. Da? Cui ar plăcea să știe exact ce are de făcut, fără să-și bată capul cu rețete complicate? Da? Super. Păi cam puțin, doar 3 persoane? Înseamnă că nu v-ați lămurit. Bine. O să facem în felul următor. O să vreau să vă dau eu un share screen ca să înțelegeți ce se întâmplă și ce aveți în interiorul corpului vostru. Și o să vă arăt un pic partea aceasta de patogeni și să nu vi se pară scârbos. Da? Nu vreau să vă creez scârbă, dar vreau să înțelegeți ce se întâmplă în interior. Ok, ia să vedem. Și o să dau un pic mare. Ia să vedem. Cred că se vede mare, nu-i așa? Da. Cam asta este o colonoscopie care a demonstrat că în colon trăiesc niște vietăți minunate care se ascund. E un colon destul de curățel, să spunem, dar ia uitați ce dita mai, nu știu să zic, ascariz. Ascariz.
Ascarizie, frumos care e ascarizie. acolo și nu e doar unul, sunt mai mulți, că, na, trăiesc în colonii. Da? Deci nu vreau să vă crez partea de scârbă, dar vreau să înțelegeți cu corpul. Și asta e partea și Opțiuni. frumoasă când este un colon plin de placă, pentru că aceștia se ascund în placa mucoidă. Brainy Dose presents. Don't ignore these early symptoms of parasites in your body. Acestea sunt oxiuni. Parasites are organisms that live off other organisms called hosts. They feed off the hosts by stealing the nutrients from their food. There are three main types of parasites. Protozoa, which are single-cell organisms that live in the intestines, blood, or tissue. Helminths, which include worms such as tapeworms, roundworms, and thorny-headed worms. And ectoparasites, which are ticks, fleas, lice, and mites that attach to or burrow into the skin. Parasitic infections can result in anything from an uncomfortable annoyance such as head lice to much more complicated diseases and even death if undiagnosed and untreated. So here are 10 early symptoms to watch out for. Number 1, stomach pain. One of the first signs that you may have a parasite is stomach pain, especially if that pesky critter is feasting in. Partea frumoasă e când scot din intestin. Din partea de intestine, partea de paraziți. Am văzut că o doamnă întreba despre giardia, că nu se vede în scaun. Da. Deci nu totdeauna se vede în scaun giardia, dar să știți că în momentul în care o să vă descrie la o ecografie de rutină un colecist malformat, giardia este prezentă. Pentru că giardia locuiește mai mult în colecist, căile biliare, iar ascarizii în colon și chiar în pancreas. Ascarizii pot să ajungă chiar în plămâni. Despre paraziții care ajung la plămâni sunt ascarizii, să știți. Gândiți-vă că sunt paraziți care ajung și în inimă. Au persoane care au probleme cu tensiunea, cu probleme în inimă și nu înțeleg ce se întâmplă. Ei, da, ei pornesc de acolo. Pentru partea de doamna Elena, cât timp durează programul de deparazitare? Tocmai de aceea trebuie să stăm de vorbă jumătate de oră, să stabilim, să vă pun toate întrebările, să răspundeți la întrebări, ca să putem stabili exact că dacă nu aveți foarte multe simptome, puteți să faceți deparazitare o lună de zile. Dacă sunt simptome mai multe, atunci trebuie să o faceți 2 luni de zile. Da? Mulțumesc mult! Acum, Ana, pentru cei care sunt înscriși, mare atenție, da? Pentru că v-a plăcut filmulețele, în primul rând, cu paraziții? Da? Ați văzut vreodată așa ceva? Nu. Păi, nici n-aveți cum. Da? Trebuie să... Da, la copiii mici îi puteți vedea, dar la adulți nu prea îi putem vedea. De aceea trebuie avut grijă cu acești minunași chiriași care vin să provoace niște probleme foarte, foarte mari în corp. De aceea vă recomand partea de studiu, da? Și vreți să faceți ceva. Ok, i-am arătat. N-am vrut să vă arăt altele și mai și că erau cum scoteau din intestinul subțire, au umplut pur și simplu o tăviță renală, da, de ascarizi. Deci n-aș vrea să vă arăt. Da, programele de deparazitare pot elimina și paraziții din organe, pentru că asta este scopul lor. Asta face diferența când este un program complex, nu elimini doar colon, intestin și atât, colon și intestinul subțire. Elimini tot ce înseamnă paraziți din partea de organe, mai ales în ficat, pentru că sunt primul, inima, creierul. Toate sunt eliminate pentru că merg cu spectru larg. Da? Așa că, da. Haideți să începem sesiunea de întrebări, căci văd că sunteți curioși. Până aici ați ascultat, da, acum chiar sunt curios să vorbim un pic, să discutăm. Și da, să știți că vreau să fac partea aceasta de să vă ajut, să vin în ajutorul vostru. Văd că suntem destul de mulți și mă bucur în seara aceasta. Și dacă Delia este de acord, o să vreau să facem împreună, atât pentru cei care sunt prezenți în această seară, cât și pentru membrii familiilor voastre, să vă oferim o sesiune gratuită 1 la 1
atât cu mine cât și cu Delia, în care să discutăm despre aceste nevoi nutriționale. Să facem să vedem ce program vi se potrivește, pentru că sunt persoane care au probleme cu coagularea sângelui, au probleme cu anumite, da, anumite afecțiuni sau iau un anumit tratament și nu pot să facă deparazitarea cum trebuie. Da? Trebuie avut grijă sau trebuie o doză mai mică. De aceea vă recomand partea aceasta de să vorbim exact, să facem o strategie personalizată. Tot ce trebuie să faceți este să scrieți acum, să ne trimiteți în privat, ori pe numărul de nu în chat, că nu am cum să vă salvez, că probabil v-ați salvat un pic diferit numele, să-mi trimiteți mesajul pe WhatsApp sau prin SMS, da, cum vă e mai ușor, cuvântul program, da? Vreau program. Și eu o să vă contactez pe fiecare în parte, să stăm să discutăm și să vedem exact ce anume nevoi aveți dumneavoastră și cum vă putem ajuta din acest punct de vedere. Da? Trimiteți cuvântul program acum, da? Pentru următoarele, hai să zicem, 10 minute. Da, tocmai de aceea, doamna Elena, sunt anticoagulante pe care noi... Trimiteți-mi pe WhatsApp, nu aici, căci n-am cum să vă iau, să vă notez. Da, trimiteți-le și da, tocmai de aceea trebuie să stăm să discutăm, pentru că există un antifungic antibacterian care luat împreună cu partea aceasta de anticoagulante poate să creeze anumite dezechilibre în corp și nu ne dorim acest lucru. De aceea chiar și planta, o să ziceți, păi da, de plantă. Da, plantele în combinație cu anumite substanțe pot crea, dacă nu sunt combinate corect, și încă un lucru. Deparazitarea nu se face așa oricum și oricând. Dacă sunt persoane care au un tratament cronic, da? Sau pentru o afecțiune cronică, tratamentul se ia mai întâi tratamentul, nu se întrerupe tratamentul și după aceea se iau și suplimentele la 2 ore. Da? Pentru că e important să facem acest lucru. Dacă nu facem așa, pot exista probleme, v-am zis, și atunci putem să creăm niște dezechilibre. Ok. Hai să mergem mai departe să vedem ce întrebări mai aveți voi. Nu uitați, da? Scrieți cuvântul program în privat, trimiteți-mi să programăm sesiunea de 30 de minute și să primiți și un bonus special pe partea aceasta de a vă lua acest program. Nu, pe WhatsApp puteți transmite, dar nu acolo, trimiteți-ne în privat, nu pe grup, doamna Felicia. Trimiteți-ne în privat. Știu că pe grupul, probabil că sunteți pe unul dintre grupurile noastre, trimiteți-mi în privat, ori mie, ori Deliei. Da? Trimiteți-mi în privat, că v-am lăsat numărul de telefon și vă duceți și îmi trimiteți, vă duceți acolo la admin, mă găsiți și îmi trimiteți mesaj ca să vă pot ajuta. Ok. Ok, hai să vedem ce mai avem, ce întrebări mai sunt. Să știți că deparazitarea, pot să fac deparazitare dacă am și copii? Da. Deparazitarea, când o recomand întregii familii. 0727, doamna Felicia, 611340. Da? De 0727 611 340. Da? Uite, așa vi-l pun în chat ca să puteți și o să vi-l pun cei care ați luat legătura cu Delia să comunicați, să-i trimiteți mesaj, da? Ca să vă poată ajuta. Așa. În primul rând, da, avem nevoie de variante blânde care sunt necesare și pentru copii, pentru că copiii sunt cei mai expuși. Da? Prin joacă, prin contact cu animalele, cu igienă incompletă,
se face în doze mult mai mici și trebuie verificat în funcție de kilogram corp. Da? Nu se face oricum. În funcție de kilogram corp, da, se pot face niște lucruri wow. Și o să știți că am avut da, eu vin cu întâlnirea spre dumneavoastră, doamna Maria, și îmi scrieți în chat și vă contactez. Am întâlnit o doamnă care era la început, copilul începuse școală, era foarte nervos, agitat, deranja orele, părinții erau nemulțumiți, au zis că ok, noi facem în felul următor, vrem să le exmatriculăm, că nu se mai poate, nu putem învăța și așa mai departe. Săraca mămică a venit la mine, copilul avea 11 ani și a zis, ok, hai să începem, vrei să faci ceva? Am întrebat câte kilograme are, ce vârstă are, cum mănâncă, cum, ce și cum. I-am spus, uite, începe deparazitarea asta și uite, dă și pentru partea de sistem nervos care are nevoie de lecitină, mai ales că era clasa 6-a, era băiat, era destul de dezvoltat. Am făcut deparazitare din ultimul copil din clasă neatent care nu a ascultat, deranja. Să știți că în 3 săptămâni a ajuns primul, cel mai ascultător, răspundea la lecții și făcea toate lecțiile, toate temele și era un exemplu. Toată lumea s-a întrebat, mă, dar ce-ai făcut să schimbarea asta radicală? Căci veneau să spună, ai ADHD, ai nu știu ce, că ești, că Nu! Să știți că asta tot de la paraziți vin, de aceea mai ales că acum e început de școală, avem nevoie să ajutăm copiii din acest punct de vedere. Și da, aveți prieteni, aveți cunoștințe care au copii mici, sunt nervoși, agitați, nu se concentrează, au nevoie de o deparazitare. Atât mama cât și copil. Este sigură deparazitarea nu de efecte adverse? Nu. Să știți că nu. Deparazitarea cu plantă este sigură. Pot apărea la început mici semne, da? E normal. Semne pentru că organismul elimină toxinele, începe balonarea, încep scaune mai dese, începe ușoară oboseală, da? Dar astea trec repede pentru că este o criză de vindecare. Da? Și este un semn bun, asta înseamnă că corpul tău începe să lucreze și să se curețe, să scape de tot ceea ce este acolo în interior. Îmi place o întrebare pe care mi-a trimis-o doamnă în privat. Care e diferența între o pastilă de la farmacie și una care mi-o recomandați dumneavoastră? Păi, pastila de la farmacie omoară doar un tip de parazit. Dar să știți că nu curăță tot. Nu regenerează corpul. Ceea ce vă recomand Are este și spectrul larg, da? Protejează ficatul, intestinul, flora intestinală, deci nu doar omoară, ci și reface curățenia completă. Ce vrei să spui, Delia? Are și efecte adverse de la farmacie. Pentru că acea pastilă de albendazol, pe lângă faptul că nu o să omoare toți paraziții, o să dea o să fie și hepatotoxic. Deci ficatul o să se umple de toxine. Deci, pentru că vine invers, omoară și toxinele intră și efectul ei advers al bendazolului. E din nou un sistem. Da. Aceste pastile oferite de doamna Dorina sunt naturale, create cu o echipă de oameni care au studiat și nu au făcut doar și sunt pure, sunt cum Dumnezeu a creat plantele ca să ne putem vindeca. Deci industria farma n-au creat aceste produsele ca să ne poată vindeca. Da, nu vreau să dau în partea asta de industrie farma. Să știți că sunt de acord și cu partea de medicină alopată, da? Pentru că au rolul lor în urgență și când avem nevoie, dar corpul nostru este făcut în așa fel încât noi avem nevoie și de plante. Da? Nicvorm la copii. Delia, aici trebuie să mă ajuți că asta nu mai știu. Păi, în funcție de ce parazitare, nicvorm Da? sau... Deci se dă probabil Cu ce a fost depistat copilul? Doamna Ana, scrieți-ne cu ce a fost depistat. Îmi place Este nicvormă, dar, deci merge, dar altceva este să faci cu plante naturale, să nu îi dai la copil să fie hepatotoxic.
să fie cu alte efecte adverse, să mergeți la analize pe urmă și să aveți parte de alte surprize, de GOT și GPT crescute și să fie copilul cu altceva, pe altă parte. Dacă mergeți pe partea naturală, cu garlicul, cu ce oferim noi per kilogram corp, cu schema oferită în funcție de fiecare om, fiecare copil în parte, pentru că fiecare este unic în felul lui și simptomatologie diferită și totul este diferit. Nu mergem cu... Nick Vormă probabil că va merge pe o parte de helminți sau ascarizi, dar nu omoară totul. Pentru Helicobacter și doamna doctor a spus că este bun și pentru paraziți. Mă abțin. Nici de cum pentru Helicobacter. Pentru Helicobacter este altă schemă de tratament. Acum, îmi place mesajul doamnei Mariei. Plin internetul de suplimente și protocoale pentru deparazitare. Da, pentru că această industrie a luat amploare foarte mult și să știți că eu nu merg pe partea de că puteam să vă spun ok, după cum vedeți vreau să stăm de vorbă să vă dau ceva personalizat. Marea majoritate zic, uite, vezi, ia suplimentul ăsta și chiar îmi place că CNA-ul a interzis anumitor medici, da, și medicilor să nu mai facă atât de multă reclamă la anumite suplimente direct. Du-te și cumpără ăsta pentru că ți-ai comisionul de acolo sau așa mai departe. Da, trebuie avut grijă ce luați, cum luați, să fie din sursă sigură. Ceea ce vă recomand este din sursă sigură. Este o companie care a investit în partea de cercetare de peste 26 de ani, investește în partea de cercetare și merge pe partea aceasta de hidratare, de parazitare, de toxifiere foarte mult, pentru că marea majoritate a protocolelor și a problemelor de sănătate de aici pornesc. Sunt lucruri nu care se schimb, care scot anumite suplimente, hai că inventăm altceva, nu, ei tot vin și îmbunătățesc partea aceasta de substanțe și vor să facă mult mai mult. De ce mulți nu vor să se deparaziteze? Păi, Corina, în primul rând tu trebuie să explici omului ce se întâmplă în corpul lor. Ține minte, un om, dacă nu înțelege ceea ce se întâmplă, nu va face deparazitarea. Cu marea majoritate dintre voi în această seară, dacă nu ați intrat aici, nu vă povesteam și nu vă explicam ce se întâmplă în corp, voi nu erați de acord și nu vroiați pe partea aceasta de deparazitare să mergeți mai departe. Da? De aceea este important să faceți ceva pentru voi, să explicați. Rolul meu în această seară și al Delia a fost să vă explicăm cu această deparazitare cât este de importantă. Da? Se poate face dacă am și alte probleme de sănătate? Da. Deparazitarea se poate adapta în funcție de starea fiecărei persoane. Tocmai pentru că paraziții vin și slăbesc imunitatea. Partea aceasta de curățenie interioară ajută indirect în multe alte afecțiuni. Și da, o recomand de 2-3 ori pe an ca o curățenie sezonieră. Exact cum mâncăm și noi. Dana, te voi suna eu după curs, că am văzut că mi-ai dat un apel pierdut și mi-ai trimis mesaj pe WhatsApp. Ce fac dacă nu reușesc să țin programul până la capăt? Păi îl reiei, pentru că corpul are nevoie de consistență, dar nu există eșec. Țineți minte, fiecare pas contează. Tocmai de aceea există ghidare pas cu pas și discuții personalizate, tocmai ca să puteți să înțelegeți de la început fiecare pas, ce anume trebuie să faceți și cum trebuie să faceți, pentru că dacă nu înțelegeți de la început, băi, eu îți fac de parazitarea asta, că mi-a plăcut cum mi-ai explicat tu și așa mai departe, dar dacă nu înțelegi exact pașii pe care tu trebuie să-i urmezi, o să zici, păi nu, că e greu, cum să fac așa ceva? Nu, nu e greu. Îmi place întrebarea pe care o primesc des. Doamnă, trebuie să fac credit ca să-mi cumpăr suplimente? Nu. Nu e scump programul. Din punctul meu de vedere, este scump să rămâi cu oboseală cronică, cu imunitate scăzută sau să plătești medicamente pe termen lung. Da? Un program complet de deparazitare costă cât hai să zicem o ieșire la restaurant, hai să zicem 2, da? Dar ce credeți? Vă poate reda energia și sănătatea. Gândiți-vă la persoanele care fumează. Cât scotiți. Așa că nu e scump.
Delia, ce însemna pentru tine deparazitarea? Și de ce ai hotărât tu să faci acest program? În momentul în care eu am aflat acel verdict că eu am parazitul la creier, pentru mine a fost, cum zicea doamna, deși sunt cadru medical, de atâta vreme așa, nu puteam să-mi imaginez că parazitul poate să ajungă la creier și chiar eu, care nu am neglijat acest aspect. Făceam, dar nu făceam pe cale naturală. Sau am făcut și cu giardinofitul, care este foarte la modă, cum scria doamna în chat despre Nick Worm. Și giardinofitul. Și am făcut luni de zile. Dar am ajuns să fie, nu șoc, nu pot să-l numesc șoc, dar am fost un pic indignată că, Doamne, cum? Pentru că n-am neglijat acest aspect. Dar pentru mine a fost o schimbare, a adus o schimbare pe care nici nu pot să... Nu, deci dacă stau să mă gândesc eu, Delia, de anul trecut, nu pot să... Deci o claritate mentală, deși și acum mă confrunt cu multe chestii așa. Și în momentul în care simt cumva aceleași simptome pe care încearcă să mă bântuie, acele simptome pe care le-am avut deja, încep să îmi fac comanda să le iau. Deci am avut o claritate mentală, am avut un altfel puteam să stau să mă gândesc, altfel puterea de concentrare, nu aveam stările alea eu, după ce am aflat nu numai sindromul vertiginos pe care m-a afectat atunci, aveam și tulburări de somn, aveam și cu puterea de concentrare nu puteam să mă concentrez, eram mai anxioasă, mai așa. Deci toate acele stări pe care le aveam, după a doua lună, bineînțeles, am început să mă simt mult, mult mai bine. Să fiu alt om. Deci a fost un lucru care nu pot să-i mulțumesc Dorinei și nu o să pot să-i mulțumesc pentru faptul că am apelat la acea analiză de biorezonanță și mi-am descoperit. Că nu aveam șocată. Nu, cum? Eu, cadru medical care le știu pe toate, vii tu să-mi spui așa ceva? Păi nu, mi-au trebuit două zile să stau să cuget, să mă gândesc, să scriu înapoi mesaj că doresc programul. Și să caute, să vadă ce este acest anacefalomagna din parazitul din creier și cum adică ea are așa ceva? Da. Este, după mine, este o investiție pe care nici nu ar putea să conteze, nu știu cum să vă explic. În momentul în care ajungem la o problemă gravă de sănătate, eu lucrând, omul ar face orice, dar nu suntem conștienți că făcând acești mici pași pe care sunt necesari, hidratare, deparazitare, detoxifiere, creșterea imunității, ne creștem și imunitatea, prevenim apariția multor boli cronice care se pot concretiza la noi în organism dacă nu facem acești pași. Deci după mine, ca și cadru medical, din toată inima vă recomand să urmați acest program și să nu puneți în balanță cât costă, cum costă. Sincer, nu costă foarte mult, tocmai că nu o să spun prețul pentru că nu vreau să discutăm în privat. Nu costă, nu trebuie să faceți credit la bancă, stați liniștiți. Este un lucru decent pe care puteți să-l faceți și este o investiție pe care puteți să o faceți în sănătatea voastră, fără să mai gândiți. În momentul când puneți întrebarea, ok, cât costă, dacă costă mult și așa, gândiți-vă câți bani ar trebui să plătiți voi în momentul când mergeți să faceți analize și vă spun din proprie experiență că sunt analize care nu am putut să fie decontate de Casa de Asigurări de Sănătate și a trebuit să le plătesc din buzunar. Și pentru ce? Că așa a trebuit. Am început programul de hidratare de aproximativ o săptămână, eu care aveam o poftă nebună de dulce. Acum, dacă consum ceva dulce, mă balonez și evit să consum. De ce? Păi, în primul rând, Liliana, corpul tău era deshidratat. Semnalele care erau trimise către creier era ceva de genul poftă de dulce sau am nevoie mi-e foame, am nevoie de ceva dulce. În momentul când tu ai început să te hidratezi, celulele tale au început să primească hidratarea de care aveau nevoie. Iar creierul nu mai cere zahăr ca să compenseze lipsa energiei. Scade pofta de dulce.
Te Dar, balonezi posibil, scuze că intervin, posibil ca să fie paraziți. da, tocmai că apa începe să, dacă nu erai obișnuită să bei apă, că, na, știu că Liliana este asistent medical și lucrează în ture și nu prea ai timp, știi și tu cum este, da? Corpul poate reține inițial lichide și se manifeste prin balonare. De aceea este important să faci un pic de mișcare, dacă nu merge, partea de probiotice, de probietice, de nutriție ale florei intestinale și fibre, da? Hidratarea îți schimbă anumite obiceiuri în corp și e nevoie să rescrii obiceiurile alimentare. Da? Și încearcă să reduci pofta de dulce și să o combini cu altceva. Vă felicit cu admirație și recunoștință. Sunt de acord cu dumneavoastră. Cu drag, doamna Elena. Mă bucur mult că ați participat. Da, îmi place, doamna Aurora. Câți bani cheltuim ca să tratăm bolile provocate de acești paraziți? Cred că merită. Da, și credeți-mă că nu e foarte, foarte scump. Chiar nu este. Și vorbesc serios. Și propunerea mea este să nu mai apelați să faceți analize, să urmați acești pași așa, consecvent, de 2-3 ori pe an și o să vedeți dumneavoastră pe parcursul timpului că o să vă dați seama că investiția a meritat, de fapt. Și am două întrebări interesante. Una dintre ele este legată și de ceea ce a spus Corina mai devreme, că sunt persoane care nu cred în paraziți. Nu cred că au așa ceva, nu vor să facă de parazitare. Bine, bine, dacă eu nu cred în paraziți, dacă nu-i văd, de ce? Nu există și gata. Da, dar să știți că și virusurile și bacteriile nu se văd cu ochiul liber. Dar toată lumea știe că există, paraziții sunt documentați de mii de ani. În toate culturile și în toate studiile moderne, faptul că nu-i vezi nu înseamnă că nu-ți fură energia zilnică. Da, și facem analize foarte multe la copii și ne dăm seama că nu au, da, copiii de fapt sunt infestați. Dacă fac o singură dată programul, sunt rezolvată pentru totdeauna? Nu! Din păcate, nu! Pentru că paraziții fac parte din mediul nostru. Apă, alimente, animale, cum spuneam mai devreme. E ca și cum ai spune, băi, eu fac curățenie generală o dată și gata. Și nu mai fac niciodată. Păi tu mănânci o singură dată? Păi tu faci ceva? Nu. Adevărul este că deparazitarea se face regulat, da? Exact ca și curățenia sezonieră, pentru că e vorba de expunere continuă. Și înțeleg întrebările voastre, înțeleg ce faceți, dar important e să mergem, să facem ceva. Curățenia acasă, nu uitați. Gândiți-vă că de fiecare dată când faceți ceva și alegeți să faceți ceva, o faceți pentru voi. Ia să vedem ce întrebări, că mai aveți voi întrebări pe aici. M-am uitat în chat și să mă mai uit. Păi nu este tot timpul pe analizele de laborator. Păi normal, Mioara, că nu ți iese pe analiză niciun parazit, că nici n-ai cum. Dar tu te simți rău. Eu am făcut curățenie în casă. Ok. Să știți că da, marea majoritate a paraziților de la doamna Aurora Tarciardia nu apare uneori la analiză, apar pe aparatele de medicină energetică și cei interesați vă pot explica și partea aceasta, pentru că da, pot fi identificați cu ajutorul acesta. De ce? Pentru că toți acești patogeni au un nivel de vibrație. Aparatul de medicină energetică vine și scanează corpul să verifice ce se întâmplă în interiorul corpului tău. Și da, făceam acest lucru pe parte și fac acest lucru pe parte de analiză prin medicină energetică, fie fizic în București, în cabinet, fie online. Și da, putem identifica cine e curios, putem identifica acești patogeni din corp pentru că sunt importanți. Ei au o amprentă energetică, iar amprenta aceasta energetică vine și detectează și identifică exact problema exact patogenul pe care tu l-ai acum în corp. Ok. Hai să vedem ce alte întrebări mai aveți voi.
În colonoscopie se văd paraziții? Depinde de medic. Da, dacă sunt paraziți care pot fi văzuți exact cum v-am arătat și eu acea colonoscopie, da. Dar să știți că marea majoritate acum caută un pic așa mai pe rapid, pe repede înainte, să văd dacă e o tumoare, dacă e ceva crescut, dacă e un polip. Nu se uită foarte bine la partea aceasta de patogeni, să știți. Foarte rar. În stomac pot fi paraziți? În stomac nu o să întâlniți paraziți, pentru că e acidul clorhidric care este foarte, foarte acid, de aciditate foarte mare. Spune, Delia. Zic, în stomac nu au cum să stea paraziții, deci ei locuiesc în intestinul subțire, acolo. Paraziții au o capsulă. În momentul noi când îi ingerăm, capsula aceea reușesc să treacă de sucul, da, de sucul clorhidric, acid clorhidric din stomac, să meargă mai departe către intestine. Acolo îi găsesc mediu propice și încep să se dezvolte. Important e să-i eliminăm. Nu o să vă reziste mai nimic. Ce tratament este necesar pentru majoritatea paraziților? Este un program complex pe care eu îl propun. Este un supliment care conține peste 12 plante antideparazitare cu spectru larg. Nu o să mergem doar pe unul simplu sau atât, nu. Pentru că, așa cum v-am spus, noi avem o grădină zoologică în interiorul nostru. Dar din analiza microbiomului se pot vedea paraziții? Analiza din scaun, mă refer. Depinde. Dar să știți că în ultima perioadă mai răruț se identifică paraziții. Am înțeles, chiar discutam cu o doamnă doctor și spunea că sunt niște teste speciale de analiză, dar nici acelea nu au acuratețea de 100% și costă destul de scump, peste 1000 de lei și credeți-mă că programul nu costă atât de mult. Probabil pentru toată familia, da, dar programul nu. Costă în jur de 1000 de lei să faci acele teste, să identifici paraziții ce ai cum ai, dar nu se fac peste tot. Pot face o deparazitare fără să fac test Păi, da, doamnă Elena, discutăm, ne auzim la un telefon, vedem ce simptome aveți și da, dacă nu vreți să faceți testul, nimeni nu vă obligă să faceți un test. Și da, puteți să o faceți pentru că marea majoritate a persoanelor fac aceste lucruri. Doamna Liliana, sincer, nu știu cum se cheamă acele teste și nu știu, doamna mi-a zis, eu n-am auzit până seară, dar dacă aflu, vă spun. Cel mai sigur test pe care eu l-am văzut acum este partea de medicină energetică care identifică tot și partea de virusuri, patogeni, bacterii, fungi, absolut tot și paraziți, dar și predispoziții spre afecțiuni. Și credeți-mă, de câte ori am spus o predispoziție s-a întâmplat. În caz de infectare cu Helicobacter pylori, tratament mai blând, da. Bine suportat aveți, da, doamna Elena. Nu doar cu acele medicamente din care se dau antibiotice și așa mai departe, sunt alte suplimente mult mai blânde care vin să ajute și scăpați de partea aceasta de Helicobacter pylori. Pentru că e o bacterie destul de păcătoasă și destul de des întâlnită în ultima perioadă. Chiar aveam persoane și îmi spuneau, le zic, băi, vezi că e posibil să faci să ai Helicobacter ca și bacterie? Și îmi spunea, păi da, dar l-am avut, dar eu știu că am făcut analiză și a trecut. Păi da, a trecut conform analizelor medicale, din punct de vedere energetic, pentru că îi detectează la valori care sunt mai joase, încă sunt acolo. Da? Și atunci avem nevoie să refacem partea de aciditate din stomac, să venim să ajutăm un pic și pe partea de intestine, de stomac. Garlicul merge foarte bine pe partea de Helicobacter, dar e ceva sunt mai multe, vreo 3-4 suplimente care vin să ajute pe partea aceasta de Helicobacter. Ia să vedem ce întrebări mai aveți. Doamna Elena, sunteți foarte curioasă, îmi place. Cum vi s-au părut aceste informații? Sunt ceva ce nu ați înțeles? Chiar vreau să mă asigur că plecați de aici cu o informație
corectă, că ați înțeles despre ce este vorba pe partea de parazitare și chiar vreau să faceți un pas pentru voi. Chiar mi-aș dori acest lucru. Dar acum, da. Pot provoca boli autoimune? Da, am spus, doamna Nișoară, că pot provoca și boli autoimune. Asta îmi place la partea de aparat pe medicină energetică, fiind unul performant. Eu mă uit întotdeauna la cauze. Eu nu doar mă uit pe un simptom și atât. Pentru că sunt persoane care, da, să știți de ce vă spuneam de deparazitare dacă sunteți pregătite. Am întâlnit persoane care aveau un dezechilibru emoțional foarte mare și am făcut greșeala în trecut să le zic, da, ok, luați deparazitarea aceasta. Însă a fost dezechilibru atât de mare că persoana n-a putut să suporte partea de parazitare. Atunci eu vin și spun personalizat, poți să faci de parazitare sau hai un pic să întărim partea aceasta de sistem nervos și emoțional, ca mai apoi să treci să faci de parazitare. Doamna Felicia, partea aceasta de analize prin medicină energetică, o puteți face la mine sau la Delia, prin cine ați venit. Și vă putem face fizic în București, pentru că aparatul este eu sunt în București fizic, sau în online. Da, putem face prin teleconferință, fiind un aparat specializat, poate face acest lucru. Da, și putem identifica toate problemele, înregistrăm sesiunea, vă dăm să o ascultați de mai multe ori, să înțelegeți ce aveți acolo. O să facem și partea aceasta într-o altă seară. N-a fost tema acestui seminar legat de partea de medicină energetică, pentru că în trecut făceam acest lucru, dar în seara asta nu ne-a permis timpul. Da? Așa că lăsați-mi un mesaj, doamna Felicia, în privat și vă explic, vă dau toate detaliile. Ce întrebări mai aveți voi? Da? Cu drag. Nu uitați, paraziții aceștia vă fură starea de sănătate, vă fură energia, vă fură foarte, foarte multe lucruri de care ar trebui să vă bucurați. Acum, ce să vă zic? Îmi place că sunteți și puneți întrebări, îmi place. Cum îi le eliminăm? Ana, ideea de parazitare. Noi trebuie să ne întâlnim să facem de parazitare. Da? Hai să recapitulăm un pic, dacă tot n-ai fost de la început, hai să recapitulăm un pic, da? În primul rând, astăzi am vorbit și am descoperit împreună ce sunt paraziții, unde îi găsim, ce impact au asupra sănătății fizice, emoționale și mentale, de ce o simplă pastilă nu este o soluție, care sunt etapele unei deparazitări corecte, pentru că nu se face oricum și oriunde și cu orice. Și cum putem face tot procesul în siguranță prin programe testate și eficiente. Și adevărul e simplu, paraziții să știți că nu vă așteaptă. Ei se hrănesc zilnic cu energie, cu nutrienți, cu vitalitate. Întrebarea este noi cât mai așteptăm până să facem ceva pentru noi. Da? Corpul nostru este casa sufletului nostru. Așa cum nu am trăit niciodată într-o casă plină de praf și de gunoi. De ce am acceptat ca interiorul nostru să trăiască musafiri care ne fură sănătatea? Și țineți minte, deparazitarea nu este un moft, nu este un trend, este un act de respect față de noi, față de viața noastră și față de cei dragi, pentru că atunci când tu ești bine, și cei din jurul tău sunt bine. Acum vreau să vă văd. Care dintre voi simte că a venit momentul să facă primul pas? Cui ar plăcea să facă o curățare interioară, chiar în această lună? Da? Nu mai amânăm, că cu cât amânați, cu atât se duce. V-am spus că la început pentru mine deparazitarea a fost o descoperire care mi-a schimbat complet perspectiva. Și că pentru mulți dintre voi poate fi exact la fel. De aceea, pentru cei care ați rămas până la final și văd că suntem într-un număr foarte mare, da, vă ofer acea sesiune gratuită de 30 de minute, atât eu cât și Delia, de 1 la 1, în care să analizăm împreună ce nevoi aveți pentru corpul vostru și ce program vi se potrivește. Singurul lucru pe care vi-l cer este să-mi trimiteți prin mesaj, da, cuvântul program și vă contactez eu personal mâine
Și mâine o să fac tot posibilul să vă contactez pe toți, că am văzut că mi-ați trimis mesaje, da? Pentru că gândiți-vă că acest lucru noi îl facem și îl fac cu mare drag, pentru că în momentul când eu am înțeles această deparazitare, nu e oricum și orice, și că putem ajuta enorm de mulți oameni, uh, apropo de întrebarea doamnei Anișoara, dacă boala autoimună este cronică, mă ajută tratamentul? O boală autoimună cronică înseamnă un nivel de toxicitate foarte mare și pe o perioadă lungă de timp instalat în corp. Uh, Sincer, nu aveți nevoie doar de o deparazitare și atât. Aveți nevoie de o curățare mai intensă, nu doar de o lună, dar asta discutăm și stați sub program și sub supraveghere, doamna Nișara, pentru că nimic nu se face, mai ales că sunteți probabil și sub un tratament cronic. Așa cum vă spuneam, deparazitarea merge în paralel cu tratamentul cronic. Mai întâi deci noi nu o să spunem niciodată lăsați medicamentele și luați. Nu! Vă luați tratamentul de la medic pentru că medicul știe foarte bine ceea ce aveți și plus că ați obișnuit corpul cu acele substanțe și nu se scot brusc, doar cu acordul medicului specialist care v-a recomandat acel tratament. Iar partea de suplimente vine în paralel cu ceea ce luați, tocmai pentru a vă ajuta. Da? Hai să vedem ce pot face pentru a mai da jos din greutate. Corina, trebuie să umbli la partea de porție în farfurie. Țineți minte, în momentul când începeți să luați suplimente, faceți deparazitarea, schimbați-vă obiceiurile alimentare, nu mai mâncați aceeași cantitate de mâncare. Și o să vă recomand un lucru. Cei care suferă de diabet trebuie să facă un lucru, să-și cântărească mâncarea. Chiar dacă nu aveți diabet, vă recomand să vă cumpărați un cântar de bucătărie și să vă cântăriți cantitatea de mâncare pe care o mâncați. Să vă faceți un jurnal alimentar și o să fiți șocați să vedeți ce cantitate de mâncare ingerați. Pentru că problema cu îngreșatul, tu îi dai mai mult corpului și faci mai puțină mișcare. Are legătură cu cheltuiala calorică. Da? Și atunci, da, o să vezi că o să începi să dai jos, dar trebuie să reduci porția de mâncare. Și eu mă confrunt cu o constipație severă. Constipație severă. Da, doamnă Mihaela, normal, pentru că aveți la bacterii pe partea de colon, nu mai poate evacua cum trebuie. Când ați făcut curățare, deparazitare, detoxifiere, doamna Miha, până acum? Ați făcut? Ați făcut. Păi vedem ce anume se întâmplă acolo, de ce e tranzitul atât de lent. Și am întâlnit la un moment dat o persoană care așa era născută, să aibă un tranzit lent. Da, bă, vorbim în privat. Am rugămintea să nu mai dați denumire la... Păi, da, în momentul când există o problemă și e mega colon, da, nu mai puteți să faceți parte de... Nu mai merge. Da. Am rugămintea să nu mai dați nume de produse pe chat. Da? Când nici eu nu le-am dat direct, am rugămintea de la voi să nu mai dați nici voi nume de produse pe chat. Da? Aici vreau să vă educ, este un seminar special creat pentru partea de educație, pentru a veni în ajutorul vostru, pentru a vă ajuta, iar partea aceea ce vă recomand o facem în privat în funcție de ce nevoie are fiecare și căutăm soluție, da? Și cu el, el să fie de mega colon. Deci nu uitați, este acel mesaj, trimiteți-mi-l pe WhatsApp, da? La numărul de telefon atât la mine cât și la Delia. Am pus numerele în chat, fie la mine 0727611340, îmi trimiteți mesaj pe WhatsApp sau prin SMS, ca să vă putem ajuta, să stăm de vorbă, să facem acea ședință de 1 la 1, prin care noi să vă explicăm pas cu pas ce aveți de făcut și cum să luați. Să știți că totul se face conform unor instrucțiuni. Nu le facem așa degeaba. Da? Trebuie să le facem pas cu pas. Și nu se face doar o deparazitare și gata, ci trebuie să continuăm, pentru că totul are continuitate. Gândiți-vă că voi nu mâncați doar o singură dată. Da?
Gândiți-vă că aveți nevoie de mai mult. În fiecare zi, stai că greșeam numărul de telefon al Deli, să vi-l mai trec o dată. De 0744 68. 684 971. Dar cred că fiecare a venit prin cineva. A venit prin cineva, tocmai de aceea. Cât timp ar dura acest program? Păi, în primul rând, deparazitarea durează o lună, două, depinde de la persoană la persoană, iar după aceea se continuă cu o parte de hidratare, cu probabil o detoxifiere ușoară în funcție de ce nevoie are corpul. Dacă aveți nevoie pe parte de nutrienți, continuăm cu nutrienți și facem un pic de ajutor. Să știți că eu sunt acum într-un program supravegheată de nutriționist. Și să știți că nu există un nutriționist care știe ce anume are de făcut. Îți face o analiză, verifică ceea ce ai de făcut și în funcție de ce carențe nutriționale ai, îți recomandă și parte de vitamine și minerale. O perioadă le-am luat de la farmacie, am respectat instrucțiunile, însă în momentul când am văzut că nu mă mai ajută, am preferat să le iau de unde le luam și până atunci, iar valorile mele au revenit la normal. În momentul când le-am întrerupt, sănătatea mea nu a fost ok. De aceea este un lucru pe care să-l faceți, dar nu vă gândiți, mamă, să vezi cât o să consum. Nu. E vorba de așa cum vă respectați, pentru că are legătură cu respectul de sine. Și acum ar trebui să vă respectați cu partea aceasta că suntem femei, da? Să ne facem un coafor, un maniopedi, să avem o plimbare și ce mai avem nevoie noi pentru noi. Tot așa e important să vă respectați și cu partea de sănătate. În timpul programului se ține regim alimentar fără carne, zahăr, lactate, pâine. Da, se ține un regim alimentar. Nu se mănâncă orice carne, da, aveți voie parte de pește. Zahăr este exclus, pâinea este exclusă, lactatele doar partea aceasta de chefir, nu orice lactat și nu lapte. Da? Nu orice. Dar da, respectați acel program, să știți că nu e greu. Mai mult, partea de program ține și de partea de leguminoase, pentru că ele pot veni să vă producă balonare, da? Și greutate. Să știți că, cu drag, viața e făcută din alegeri mici, dar decisive. Poți alege să lași totul așa cum este acum. Sau poți alege să-ți redai corpului tău energia, vitalitatea, sănătatea pe care, da, le merită. Așa că eu vă invit să faceți alegerea curajului și să spuneți de azi eu îmi iau corpul înapoi. Cum procedăm cu copiii în cadrul meniului? Păi discutăm, în niciun caz nu o să-i dați prăjeli copilului. Îl ajutați. Prelungim perioada de parazitare la copii. Pentru că, da, copiii sunt mofturoși, sunt copii care înțeleg, copii care nu înțeleg și atunci, da, ne confruntăm cu anumite probleme. Sunt copii care nu vor să înghită suplimente și atunci îi păcălim un pic în chefir, le punem în chefir când avem încotro să absorb mai repede și atunci, da, mergem și pe partea aceasta și ajutăm. Dar important este să faceți pasul pentru voi. Da? Eu am făcut pasul în urmă cu 6 ani de zile și credeți-mă, toată viața mea s-a schimbat. Iar în momentul când am început această deparazitare, în toamnă mergeam în paralel și la facultatea de psihologie și la facultatea de teologie, deci eram la 2 facultăți în același timp. Și am putut să le duc, eram plină de energie, de vibe, puteam concentra, mai ales că erau energii diferite, total opuse, da? Dar m-au ajutat din acest punct de vedere să mă concentrez. Iar de atunci e un cabinet în psihologie, mie nu-mi place să țin pacienții în consiliere psihologică termen lung, pentru că creezi dependență și nu-mi place. Și atunci eu le recomand și parte de suplimente și chiar îmi mulțumesc și se roagă pentru sănătatea mea din acest punct de vedere. Și eu. Da, și eu la fel și mulțumesc pe celor 2 persoane care au venit în viața mea și mi le-au recomandat să le dea Dumnezeu sănătate și mă rog în fiecare zi pentru ei. Durerile de cap pot semnifica o infestare cu paraziți? Da, doamna Elena, să știți că da. Aceste simptomatologii, durere de cap, migrene, pot veni de la paraziți
sau pot veni de la un virus luat din aer, se numește encefalitis, care poate provoca acea afecțiune gravă de encefalită care inflamează creierul și măduva spinării în același timp. Eu dacă am venit astăzi să vă explic și să vă spun și din punctul meu de vedere, prin ceea ce am testat, dar și din cercetarea pe care am făcut-o, și din punct de vedere psihologic, și din punct de vedere teologic, și din punct de vedere nutrițional. Și mi-am văzut, să știți că nu toată lumea rezonează, apropo, Corina, de întrebarea ta de mai devreme, nu toată lumea rezonează cu deparazitarea. Sunt persoane care spun clar, eu nu fac așa ceva. Nu, eu nu am și nu vreau. Și ok, îți respect decizia. Dacă tu vrei să faci deparazitare, o vei face. Dacă nu, nu. Dar credeți-mă, este primul pas spre a-ți recăpăta starea de bine. Este primul pas pe care tu îl faci pentru tine. Da, e o alegere mică, așa cum vă spuneam, dar una decisivă și învățați să vă respectați, să vă dați valoare. Dacă voi nu o faceți, nu o va face nimeni pentru voi. Paraziții, nu uitați, nu dau semne evidente de la început. Peste 70% din oameni trăiesc cu ei fără să știe. Exact ca la curățenie în casă. Nu aștept să vezi mucegaiul pe pereți ca să speri. Faci curățenie preventiv. Da? Așa că alegeți să faceți acest lucru. Vreau să vedem dacă mai avem întrebări, dacă mai sunt nelămuriri, dacă nu, să știți că aici se încheie acest mini-curs, să știți. Cu drag, Corina, mă bucur și mă bucur că intri de fiecare dată, să-ți ajute Dumnezeu să-ți îndrumi persoanele care vin spre tine să-și ceară ajutorul, să poți să le explici partea aceasta de deparazitare care, da, poate face minuni. Poate face minuni pentru oricine este deschis, cu afecțiuni grave sau mai puțin grave. Cu mare drag și eu vreau să vă mulțumesc cu recunoștință, vreau să-mi cer iertare dacă am greșit cu ceva sau v-am spus ceva ceea ce v-ar fi putut deranja, supăra. Și vreau să vă urez o seară minunată, gândiți-vă, da? Trimiteți-mi mesajul pe WhatsApp, luați legătura cu persoanele prin intermediul care ați venit la acest seminar, ori prin mine, ori prin Delia, ori prin Gina Vintiru, prin colega mea. Și haideți să facem curățenia de toamnă, pentru că avem nevoie. Da? Este minunat să reușim să ajutăm cât mai mulți oameni care au nevoie. Seară binecuvântată cu tuturor, vă mulțumesc și eu. Și da, să știți că am înregistrat acest curs, cei interesați la fel. Trimiteți mesaj dacă nu ați reușit să intrați de la început sau aveți nevoie de să mai ascultați încă o dată, să vă convingeți. Trimiteți și vă trimit cu mare drag acest seminar despre deparazitare. Așadar, aveți să fiți sănătoși, să vă ajute Dumnezeu să luați decizia cea mai potrivită și cea mai bună pentru voi și să faceți pasul spre o sănătate, da, de fier, în care să învățați să faceți alegerile corecte. Despre deparazitare se poate spune foarte multe. Să știți că au legătură cu foarte, foarte multe, chiar și cu alegerile pe care noi le facem în zi de zi. Dar nu am vrut să intru în foarte multe detalii, pentru că interesul meu este să vă ajut să vă dau pas cu pas ceea ce aveți nevoie.